O, să rămână doamna mea, domne, de-abia aștept să ajung într-o gară de-asta de trend în India, să mă aștepte doamna asta vara, așa, pe căldură, când fie în India, cred că e doar cald, să-mi facă un fresh din ăsta, o limonadă din asta cu gheață, care vreau să o dea de pereții gării, să simt așa gustul gării în limonadă, continuăm că vorbesc prea mult. Așa, asta vreau, să mă dau, să simt acolo puterea, Doamne, transpirația Doamnei de pe mână, să o simt. Nici nu vreau să știu ce-o fi ăla, dar vreau să-mi pună două, mâncava-și gura. Nu un pahar, să-mi pună două, că cred că e bine, că mă duc, Doamne, Sfântul Petru, beau cu el următorul pahar. Mâncava-și gura, îmi lasă lămâie, îmi crește lămâie în gură. Deci lămâie stoarsă cu o unealtă de stors de 20 de generații care au fost îngropate cu aceeași unealtă și dezgropate, că folosiți și la mormântări trebuie aia. Nu, măi, cu așa care împușcă Sprite-ul direct și ți-l bagă acolo și uite cât de bine arată totul acolo, nu știu de la ce e maro, dar contează de la ce e maro. Când eu aș mâncava-și gura voastră, dacă nu aș, Doamne, aș savura cu fiecare picătură a sufletului meu care se scurge. Voi ați bea așa ceva? Mă credeți că eu aș bea, că aș fi suficient de nebun încât să beau așa ceva? Gata, am râs flășura.